Ce nu-ți spune nimeni despre mașinuțele Hot Wheels este că acestea sunt de mai multe tipuri. De exemplu, acesta este un super trășan, se pot observa roțile cu cauciuc, vopseaua Spectra Flame și însemnul auriu de sub mașină de pe carton. Acesta este un Mystery Model Mainline BMW 30 care în general nu se găsește în România. Detaliile nu sunt foarte reușite, dar macheta este destul de căutată în comunitate. În continuare, un Porsche RVB Hot Wheels Premium, care s-a găsit în setul Silhouettes 2, cea mai căutată machetă din acest set. Are corpul de metal, bază de metal, roz cu cauciuc și vopseaua este mai calitativă decât la cele Mainline. În continuare, un Hot Wheels Elite care are și o parte mobilă, acesta se găsește pe site-ul Mattel Creations, dar din păcate aceștia nu mai livrează în România. Detaliile sunt în teorie superioare celor de la machetele Premium, iar prețul de bază este aproximativ de 2 ori mai mare decât la machetele Premium. Iar acesta este un Hot Wheels Redline Club exclusiv, căruia îi se deschide capota, are bază de metal, corp de metal, vopsea Spectra Flame. Este teoretic cel mai înalt nivel de la Hot Wheels, care se poate găsi pe piață, deși mai există machetele de convenție care au detalii la același nivel, dar sunt mult mai scumpe. Dacă mai vrei să afli lucruri noi, dă un follow și lasă un comentariu acestui clip.